Și spune-ne Amalia, caut-o, identific-o, conectează-o și spune-ne cum o percepe Marieta. E ca o chestie în formă de nori. E în fața unui portal. Un portal care se chinuie undeva în eter, un portal care se chinuie să-l activeze și nu poate, nu știe. Și deși se spune de către spiritul ei că nu este pregătită să facă trecerea prin portal către o altă etapă, se încăpăținează. La un moment dat percep că îl dă la o parte și tot se străduiește și cu mâna să-l deschidă și face fel de semne, nu-și amintește însemnele. Iar portalul respectiv pare foarte ruginit, nefolosit. De când se află în fața acelui portal? Din viața asta, din alte vieți? Nu vrea să-mi răspundă la chestia asta, dar spiritul ei îmi spune că vine în mod constant aici, pentru că s-a săturat de etapa asta și vrea să o sară pe următoarea. E ca și când îi displace total, e ca și când vrea să treacă forțat pe o altă linie paralelă de experimentare. Iar lucrul ăsta nu este permis, pentru că nevindecând aici, acolo e posibil să dea în și mai rău. Partea subliminală e conștientă de problemele corpului fizic în care se află la acest moment? Tocmai că fizicul opune foarte multă rezistență și asta o scoate din sărite, spune. Adică partea subliminală dorește? Adică partea subliminală dorește colaborare cu corpul fizic, iar corpul fizic e ca și când îmi arată, ca și când își pune cum îi spune, ca o pelerină deasupra. Ai văzut când e vară și e soare și punem noi o pelerină în patru, ca un fel de cort deasupra. De ce nu vrea partea fizică să accepte colaborarea cu partea subliminală? Pentru că la început mi-a spus că i s-a părut fantezie. La început i s-a părut că vorbește în gol, îmi spune partea subliminală. Și după aceea, cum să spune, e ca și când nu trăim din fantezii, nu trăim nu trăim din realității fanteziste, trăim aici, trebuie să ne axăm aici. Tocmai de aceea mi-o arată tot timpul băgată cu capul în muncă, tot timpul mi-o arată cu atenția distrasă, tot timpul, dar nu distrasă pe ea sau pentru ea. Nu mi-arată că se sustrage, bine, așa se înțelege că se sustrage, dar e ceva de genul ca și când ea stă tot timpul cu atenția pe lucruri inutile ei, ca să nu-și dea atenție ei, pentru că în momentul când stă cu atenția pe ea, începe să simtă durerea vindecării, iar chestia asta o deprimă, o sperie. Am înțeles. Amalia este foarte conectată cu planul material, fizic, și cam refuză să lucreze cu partea subliminală, în plan energetic. Corect, dar partea ei subliminală mai spune exact așa, da, în timp ce se străduiește să desfacă asta. Zice, ea nu a înțeles un lucru, că până când nu colaborează cu mine, nu va vedea schimbări acolo. Exact. De asta nici nu colaborează, pentru că nu a înțeles asta. Are dreptate. Și spiritul ei e pe acolo? Da, e lângă partea subliminală. E lângă partea subliminală. Da, este lângă partea subliminală, nu e lângă fizic. Pentru că spune exact așa, chiar la Bușirusu și spune fizicul nu vorbește cu sufletul, dar pe cu mine. Da, am înțeles de unde vin conflictele ei așa de mari. Da. Bine. Păi să vedem ce influențe are, pentru ce partea fizică este atât de conectată de planul material, Maria. Să ne întoarcem la ea, la corpul fizic, și să vedem câmpurile ei, să vedem ce... Egregoarele. E conectată cu egregoare, nu? Are egregoare și conștiințe colective foarte multe. Și toate, cum să spun, percep inclusiv egregoarele, toate sunt pe planul muncii, toate sunt pe planul distragerii, toate sunt pe planul obsesiei, dar obsesie în distragere.
În sensul că, și acum mi-atrage atenția, spiritul ei îmi spune exact așa, ea este foarte bună ca și tipicară, doar că ea este tipicară în sensul greșit. Adică ceva de genul e tipicară, da, exact cum am văzut. E tipicară muncă, nu e tipicară pe familie, care familia i-ar aduce mult mai multe satisfacții decât munca. Doar că are chestia asta că și-a impus, și nu e doar din viața asta, spune. Ea crede că fără bani, ea crede că banii poate câștiga și poate cumpăra inclusiv timpul. Ceea ce nu este adevărat. Familia este foarte importantă. Munca întotdeauna va fi aceeași în același loc. Familia tot timpul mi-arată că e în schimbare, într-o, cum îi zice, ca fluturele ăla mi-l arată, știi? E într-o nu simbioză, e într-o schimbare continuă. Adică în momentul când ea își va da seama... din fluture în Corect, transformare. În momentul când ea își va da seama că de fapt nu munca și banii sunt atât de importanți, ci familia și momentele petrecute în familie, adică în momentul când va vrea să plece din acte, să se întoarcă către familie, familia nu va mai fi la fel cum a lăsat-o. Ea crede că și familia stă pe loc și o așteaptă pe ea exact cum o așteaptă munca. Da, este o gândire generală pentru femei, cel puțin în România, își lasă familia pentru a câștiga un venit, să le asigure, ele gândindu-se că este de fapt prioritar să se dedice muncii și cu meticulozitate ca să-și câștige existența și traiul mai ușor pentru familie. Da, dar sunt priorități greșite, spune spiritul ei. Da, dacă am înțelege. Nu? Bine. Hai să vedem, să ne întoarcem la ea și mai detaliăm mai târziu și alte amănunte. Să-i curățăm întâi, să vedem ce are. Contracte, entități, facem camera și te rog, Marieta, în gând să chem toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, tot ce ai semnat din toate timpurile și spațiile, oriunde au fost ascunse și le-ai ținut de frică, de rușine, din alte cauze și nu le-ai dat drumul, toate programele, toate, scrise verbal, scrise sau doar cu intenție, să vină acum în fața voastră. Cât număr până la 3? 1, 2, 3. Entități cu contractele lor, să vedem câte sunt amare. Nu are niciun contract, dar are înțelegeri făcute cu doi reptilieni și cu un demon. Și sunt înțelegeri recente făcute pe supărare, ceva de genul m-am săturat, nu mai pot să se ocupe cine o vrea. Și atunci au venit reptilienii. S-au ocupat ei, a? Și s-au ocupat ei, da. Și au format cordon cu ea, percep. Are un cordon în gât, pe comunicare, și îi suprimă comunicarea, și are un cordon în partea sexuală, percep, ambii. Iar demonul respectiv o ajută foarte mult pe conflicte, ceva de genul a cerut rezolvare, dar că nu se descurcă singură. Și în momentul ăla e ca și când, la fel, spune demonul că am apărut în fața ei și am spus că pentru cotă parte energetică îi voi arăta exact ce trebuie să vindece în ea. Și l-am întrebat de ce nu are niciun cordon și mi-a spus că a fost ținut deoparte radiestezic. Îndepărtat. N-a putut să se prindă. Reptilienii s-au prins în momentul când ea era foarte scăzută și cam la început, când a început să-i se lucreze radiestezic. Deci n-a apucat energiile să se imprime atât de bine ca să o protejeze. Cum profită ei de orice frecvență joasă a omului.
să vină în preajmă. Dar asta este o lume în care trăim. Na? E delicios când scade vibrațional, spune demonul respectiv. Cum e? Emană delicioasă. Le convine, da. Uh-huh. Se enervează, se înfurie, nu mai vrea, nu mai poate. Iată frecvențe pe care vin acești paraziți. Da. Hai să ștergem, să anulăm, să destructurăm, să creăm un foc purificator. Marieta, ești hotărâtă să renunți la atașamentul de această creatură? Da. Facem un foc purificator. Nu avem ce face cu focul purificator acum pentru că nu sunt... nu-i scris nimic. Demonul percep că partea subliminală îi spune gata, e cazul să o lași în pace și îi revocă orice accept de asta în câmpurile ei și ale fizicului ei și percep că partea subliminală e foarte scârbită, partea ei subliminală, e foarte supărată partea ei subliminală. Ei deschide portal și îl zgornește, pleacă și cu ăștia doi reptilieni percep că e mai îngăduitoare, ce crezi? În sensul că face din ochi și din cap așa și îi spune ok, mulțumesc pentru ce m-ați învățat, mulțumesc pentru ce mi-ați arătat, colaborarea noastră se încheie aici. Atât cu mine cât și cu fizicul meu, cât și cu celelalte structuri ale mele. Sunteți liberi să plecați. La care unul dintre ei întreabă, ne mai întoarcem? Și am auzit-o pe ea spunând, vă chem eu când va fi nevoie. Le-a dat speranță, nu? Pe lângă faptul că le-a dat speranță, spiritul ei a văzut că și-a încrucișat mâinile așa, știi? Și au plecat ăia când a întrebat ne mai întoarcem și a zis vă chem eu când va fi nevoie. Deci ăia au plecat, s-au deconectat cordoanele, le-a destructurat, la care spiritul ei i-a spus așa pe un ton, s-a făcut mai mare, s-a uitat așa la ea și a spus pe un ton foarte, foarte aspru. Zice, tu chiar nu înțelegi că nu-ți este deloc benefic să intri prin portalul respectiv. Zice, tu chiar insiști ca să intri prin portalul respectiv. Zice, dar s-ar putea să regreți și s-ar putea să fii și mai supărată și zice, după aceea s-ar putea să mă supăr eu, că tot nu înțelegi chestia asta. Și la care spiritul meu îmi spune că partea subliminală cu spiritul ei au avut discuții foarte lungi și foarte contradictorii, pentru că supărarea reală a părții ei subliminale este de fapt că fizicul, deși știe de existența ei, o ignoră total. Și e ca și când o ține, cum să spun, partea ei subliminală vrea să experimenteze, dar fizicul, cum stă pe aceeași chestie tot timpul, o stagnează și pe ea. Iar dacă partea subliminală va trece în partea cealaltă, la altă linie, e ca și când își cam lasă descoperit fizicul de aici și lucrul ăsta, la fel, nu-i de dorit. Da. Nici pentru partea subliminală, știi? Da. Dar că partea fizică e foarte căpoasă, contează foarte mult banii și influența și tot pentru ea și nu înțelege chestia asta, că e cazul exact așa, a început să țipe acum, să-mi spună răspicat și spune, dacă până acum n-a funcționat partea cu munca și tot i s-a spus treci pe familie, chiar nu poți să înțelegi și o perioadă să treci pe familie, chiar trebuie să stai și, adică percep că fricile ei îi rulează, e ca și când din fricile ei își atrage realitatea, că stau cu copiii, că mă plictisesc copiii, că țipă copiii, că n-am răbdare să-i îngrijesc, că o să rămân fără mâncare, că o să rămân fără asta, adică astea sunt niște programări pentru viitor, ca și când le atrage în realitatea ei. Și mi-arată partea subliminală că a venit tot timpul, câteodată am îngheat așa pe cap, până pe umăr așa și a spus, nu se va întâmpla chestia asta, ai încredere în mine dacă nu ai încredere în tine. Hai să încercăm și partea asta. Și nu, de fiecare dată când i-au venit chestii din astea melancolice, a zis că fizicul mi-arată că s-a scuturat și ceva de genul, e ca să mă apuc de treabă. Și viața trece pe lângă ea și ea face numai treabă și nu trăiește deloc și împiedică și celorlalți experimentarea și nu experimentează nici cu ei și în felul ăsta ea se sustrage tuturor plăcerilor vieții.
doar pentru niște căpoșenii, doar pentru niște orgolii, doar pentru niște frici care nu sunt fondate deloc. Sunt doar niște frici care aparțin 3D-ului și atât. Și ea continuă să le alimenteze, atât energetic cât și mental. Bun, hai să trecem să-i scoatem programele, undele de formă, implantul dacă are, urme, amprente, ce mai avea, programe mentale. Nu are implanturi, are programe. Are programe foarte multe. Să te programăm. Reactivate, cum ar fi frica de supraviețuire, frica de viitor, frica că nu se descurcă, frica că nu e suficient de bună, frica că nu face față, frica că nu e bună în ceea ce face, neîncrederea în ea, autosabotajul, autocritica, și când spun toate chestiile astea, chiar le desface de sus până jos, știi? Durerea de pierdere, nevoia de sacrificiu, nevoia de a se sacrifica, nevoia de a fi lăudată, nevoia de a fi compătimită, victimizarea, autovictimizarea, autodistrugerea, iar le scoate după peste tot. Frica de necunoscut, îi le scoate de sub rinichii în jos. Adică de la buric în joc, partea posterioară. Frica de viitor, o scoate din zona genitală, o scoate din rinichi și din intestine. Supunerea, conflictul, cearta, abuzurile, îi le scoate după peste tot, dar predominant gât, piept, frunte, ochi, zonă genitală, intestine și încheieturi. Toate. Autocompătimirea. E scoate din zona genitală, din sâni, din plămâni. Îi mai scoate tristețea din plămâni. Frica de a fi fericită. O scoate din inimă, din splină și din pancreas. Pierderea bucuriei. O scoate din inimă, bilă, ficat și rinichiul stâng. Supărarea o scoate din cap, din tâmpla stângă, din sinusuri, din gură și din umeri. Oboseala o scoate iar după peste tot. Trauma emoțională o scoate din piept, din inimă, din sân, din stomac. Nesiguranța o scoate din mâini, din coate, din umeri, din tălpi. Stigmatizarea o scoate din zona genitală. Uter, vagin, ovare. A fost violată. A fost violată la o vârstă fragedă. Acum 7 vieți. Doar într-o viață? A murit din violul ăla. Avea până în 5 ani, iar tipul respectiv era ca un armăsar, exact așa a descris spiritul ei. Și-a rupt-o pe interior, i-a provocat hemoragie și a murit, n-a rezistat. Deci iată că a păstrat imaginea și amprenta informațiilor de atunci. Da, pentru că s-a transformat, a murit cu nevoia de răzbunare și cu frică de el. Cu frică de act sexual, cu frică de împreunare, cu frică de conviețuire, cu foarte multe frici. L-a întâlnit viața următoare, a fost obligată să se căsătorească cu el și la fel, de fiecare dată, la un moment dat, percep ca nebunit. La fiecare contact sexual cu el, în ea se activau niște frici încât îi provoca spasme musculare, corporale, îmi arată.
și la un moment dat, cum să spun, actul sexual dura atât de mult, în sensul că nu era scurt să zici că scapă repede și își revine din traumă, dura atât de mult actul sexual încât la un moment dat a nebunit. Și s-a omorât din greșeală, dar deja își pierduse mințile. Și acel bărbat l-a mai întâlnit, în viața actuală, de exemplu, l-a întâlnit? Nu percep, nu mi-arată nimic când spui asta. Ok, înseamnă că în viața asta a reușit să-l ocolească. A reușit să-l ocolească, dar percep că zona uterină, dacă zic așa, zona vaginală, dar nu e doar zona vaginală, că și uterul, adică, cum să spun, în momentul când îmi arată act sexual fără penetrare, îi percep cu toată zona genitală, cu tot ce conține, vase de sânge, mucoasă vaginală, ovare, tot, parcă începe un război, parcă, cum să spun, încep să se agite și nu știi, parcă ar vrea să plece de acolo, știi? Da. Inclusiv vasele de sânge le percep că se măresc, deci se dilată și se contractă, parcă percep că își fac așa 2-3 protecții, cum ar veni, știi? Dar tot nu reușește, deci nu reușește. Nu, a rămas... E un război total când e vorba de act sexual în zona ei genitală. Dat fiind și faptul că fizic este o deficiență, este o malformație, este o problemă acolo și sângerează mereu. Păi sângerează pentru că la un moment dat se rup vasele astea de sânge și inclusiv membrana, percep. Da. Cu toate că ar ajuta-o mai mult în fizic, spune spiritul ei, să se lubrifieze mai des cu un lubrifiant de calitate. În felul ăsta nu s-ar mai baza atât de mult pe autolubrifierea ei și ar ajuta puțin. Și există lubrifiante, ce tare, există lubrifiante care ajută la dilatarea respectivă, la relaxarea respectivă, zonei respective. Măi, da, cum se fac operații de tot felul, chiar așa o operație nu se poate face pentru a se elibera spațiu acolo, o decupare, ceva, nu știu, de membrană, că pentru ea e o suferință mare, da? E tânără, e... În fizic, problema reală nu există, spune spiritul ei. Cum nu există? Că e dureroasă, tare. Este dureroasă și se întâmplă chestiile astea, dar este memoria celulară a organului respectiv la penetrare. Deci, pur și simplu, așa reacționează, e vie. E ca și când se întâmplă de fiecare dată. În corpul fizic, în celulele dar ei. percep că nu are ce să-i taie. În mod normal, eventual ar putea să-i coasă, spune, dar de tăiat nu are ce să-i taie. Tocmai de aceea Tocmai de aceea chiar îi se recomandă să nu mai stea pe autolubrifierea ei, pentru că oricum o văd că e, scuze-mi expresia, e varză în lubrifiere. Îi recomandă un lubrifiant și mi-l și arată, e un tub așa mai lung și lubrifiantul ăsta conține inclusiv anestezic, cum ar veni, în sensul că îi anesteziază, cum să spun, toată zona ca să nu mai simtă. Îi liniștește organele, cum ar veni. Dacă vezi și ce scrie pe el, ar fi grozav. Sau dacă e la Plafar sau la farmacia alopată? Aș zice mai degrabă la farmacia alopată. Oricum e naturist, nu e sintetic. Și inclusiv trebuie să aibă o plantă, înseamnă. Cu siguranță conține și ulei de măsline, cu siguranță. Bun, bună informație. Bine. Hai să-i curățăm deocamdată energetic toată informația, toată amprenta, toate amintirile, să-i ștergem toate fricile, toată trauma.
Orice amprenta trecutului, să-i curățăm, să anihilăm, să anulăm toată această memorie și din emisferele cerebrale și din amprenta locală, din celulele locale. A înțeles, a conștientizat, să șteargă pentru totdeauna această amintire. Da. Să vedem dacă are cordoane cu feți sau ceva. Nu-i percep. Tot ce mai are de curățat, te uiți până la picioare și pe... Nu mai percep nimic. Nu știu dacă... Nici implanturi. Nu știu dacă ne-am uitat la liniile de potențial de suferință, dacă avea ceva N-am proiectat. apucat încă. Nu. Hai să facem Acum? Da. Pe muncă. Pe muncă și pe conflict. Dar nu pe conflict că s-ar certa ea, cât să așteaptă ca alții să o certe pe ea. Și mai are o chestie. În timp ce le curăță, spiritul ei spune exact așa: simte nevoia să fie lăudată, simte nevoia să-i fie recunoscută munca. Și cu cât are nevoia asta mai acută de a-i fi recunoscut, de a-i spune cineva faci o treabă minunată, cu atât nu îi va spune în realitate. E ca și când e un copil din ăla mic care tânjește după o îmbrățișare, știi? Și cu cât tânjește mai mult, cu atât nu o primește. Pleacă de aici, nu e timp, nu e... pentru că în modul ăsta ea nu-și dă seama, dar lecția ei aici este să învețe să se bazeze pe ea, să învețe să se laude ea pe ea, să învețe să se ridice ea puțin mai sus decât ceilalți. Ca să nu mai simtă nevoia să corect, și să învețe să se onoreze, zice, ea câteodată înțelege lucrul ăsta, dar de cele mai multe ori îi scapă din vedere că într-o firmă, acolo, așa cum e ea, cel mai important este contabilul și administratorul, mai puțin șeful. Și e deja foarte importantă, fără să-i spună cineva că este. Este foarte importantă, este extraordinar de importantă, doar că trebuie să aibă ea mai, să se onoreze ea, trebuie să se vadă ea importantă ca să poată să o vadă și ceilalți importantă. Tristețea aia care o marchează venea de acolo, probabil. Ia vezi dacă mai are tristețe pe undeva. Nu mai are tristețe, dar deja îi devine comportamental tristețea. Păi da, a devenit. Devenise, adică. De asta am zis, să vezi dacă mai e pe undeva vreo amprentă și în câmpurile ei și în emisferele ei, da? Să echilibrezi și emisferele, să-i scoți orice amprentă de programe neplăcute de acolo, orice umbră. Problema la ea, dacă putem să spunem așa, spune spiritul ei, este că a stat atât de mult tristă încât noi i-am scos și nu numai noi. Exact așa spune. Noi i-am scos și nu numai noi. Cu siguranță se referă și la colega noastră, radiestezistă. I-am scos tristețea, dar ea stând atât de mult tristă, deci ținându-și corpul, celulele atât de mult în emoția respectivă, în starea respectivă, în momentul când se conectează la conștientul și la subconștientul colectiv, e ca și când imediat își caută și își readuce familiarul înapoi, știi? Adică cum să spun, ceva de genul, te duci într-o stațiune, știi? Ai văzut într-o stațiune? Da. 1000 de turiști o întâlnești pe Amalia, ție-ți spune Ioana. 1000 de turiști o întâlnești pe Amalia, chiar dacă tu nu mai ai nicio legătură cu Amalia, dar imediat te duci către ea că o cunoști. Așa face și ea când găsește corect, starea respectivă. Bine, să o deconectăm încă o dată de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Să scoată de acolo toată energia Amalia pe care a lăsat-o din toate timpurile, și proaspete și vechi, dacă mai sunt, să curețe, să șterge orice umbră. Nu are energie foarte multă lăsată acolo. E cum să spun, deci
Fii atentă, foarte interesantă chestia asta. Atât de mult ținea în ea, atât de mult fierbea și clocotea în ea, încât aura ei în permanență emitea energie, aura ei. E ceva de genul parcă emitea energie în exces. Și pe asta o dona. Nu era conștientă de chestiile astea, pe asta o dona. Și mi-a readus aminte spiritul ei acum când a spus demonul, este delicioasă. Știi? Ea emana. Și se servea, adică nu trebuia contracte, nu trebuia... Cu ușurință, n-avea nevoie de contract. Corect, cine trecea pe lângă ea se servea, știi? Dar se servea din supramultul ei. Din surplusul ei. Adică energetic ea stă foarte bine, decât că e inhibată și chiar are 98% energie. Și nu-și găsea timp să conștientizeze starea asta. Nu? Când emitea. Că dacă și-ar fi îndreptat atenția către starea ei, poate că și-ar fi retras-o, nu? Spiritul ei spune exact așa, greșit. Când vrei ceva, îți găsești timp. Nu există nu-și găsea timp. Timpul este disponibil pentru toți la fel. Da, eu știu că ea nu-și găsea timp, de asta zic. Da, exact. Nu vroia să-și găsească, pentru că considera că pentru așa ceva. Da. Considera că e pierdere de timp și decât să stai o jumătate de oră să stai tu cu tine să înfrunți durerea aia interioară, mai bine jumătatea aia de oră scoți câteva milioane. Și de asta era supărată și partea subliminală. Corect. Sufletului. Subliniez toate astea ca să înțeleagă ea, știi, să conștientizeze. Corect. Și acum partea subliminală spune exact așa. Ceea ce n-a înțeles ea e că dacă ar colabora și dacă ar fi colaborat cu mine, în timp ce stătea ea în jumătatea aia de oră, puteau să-i vină milioanele, fără să muncească. Și după aceea partea ei subliminală a zis, dar ei îi place să muncească. Ce să facem? O lăsăm să muncească. Păi și așa zice că nu are timp să-și termine lucrările și mai lucrează și noaptea. Îi dă șefa de lucru mult. Da, bineînțeles, dar ei îi place să lucreze tocmai pentru că n-a primit laude și așteaptă laude. E avidă după laude. Nu le primește, nu le-a primit niciodată în adevăratul sens al cuvântului. Și dacă le-a primit și a trebuit să ofere ceva în schimb. Tocmai de aceea ea nu stă să-și facă o introspecție, spune partea ei subliminală. Ea nu stă să se gândească puțin cum a fost în adolescență, cum a fost după adolescență, cum este acum. Ea nu știe exact ce își dorește. Ea știe copilul țipă, soțul face probleme, trebuie să-l scot din aia, șefa țipă, nu mulțumesc șefa, îmi bag demisia, ce să-mi bag demisia? Ea așteaptă validare, ea nu stă să se gândească ce vreau eu de fapt. Și să-și ia 3 zile, să nu intereseze nimic și să-și pună întrebările astea ca eu să pot să vorbesc și să pot să o îndrum. Ea refuză îndrumarea. De fapt, partea ei subliminală a zis exact așa. Ce vorbim noi de 3 zile? 3 zile umane, multe bani să pierde. 3 zile umane, multe bani să pierde, știi? Pragmatic vorbind, Marieta, să-ți folosești un pic diplomația și să mai te sustragi de la muncile excesive. Ca să zic așa, da, te gândești, găsești o strategie și trebuie să găsești o cale să ajungi la sufletul tău. Bine. Acum aș vrea punctele, să vedem dacă mai... Așa, fobia de gândaci. De unde vine? Dintr-o viață în care a fost prizonieră. Bătută, torturată, paralizată. Și gândacii și păienjenii se urcau pe ea. Iar ea era conștientă și nu putea să reacționeze. Iar unii dintre ei, pentru simplu fapt că ea nu se putea mișca, făcea excale, zic bine? Da, excale. Făcea rând și se hrăneau din ea, iar chestia asta pentru ea era traumatizantă. Aha. Bun, hai să vedem ce mai are, în afară de gândaci.
Cu zona genitală am văzut, gândaci, așa. Bun. Dacă este benefic să rămână la locul de muncă actual sau să plece? Ce zice partea subliminală? Cel mai benefic pentru ea ar fi să stea cu atenția pe ea ca să poată să-și pună ea pe picioare afacerea ei. Dar aici este o lecție. Aici o lasă să-și dea ea seama. A vrut singură, de data asta o lasă singură, deși i-a dat foarte multe Semnale. foarte multe comunicări, spunea, dar foarte multe comunicări că trebuie să-și îndrepte atenția către altceva. Păi uite ce zici, ai dreptate tu. La serviciu mă simt împlinită profesional. Îmi place acolo, dar mediul îmi place ce fac probabil, dar mediul este plin de energie, plină de tristețe, frustrări, supărări. Corect, pentru că concomitent cu aici e lecția spre spiritul ei și spre atenție. Concomitent cu beneficiile salariale care le are la locul de muncă, produce suferință copiilor, iar copiii sunt în câmpul ei în mod total. Și prin felul că se sustrage din rolul de mamă, e ca și când, cum să spun, aici are satisfacție, aici produce durere la două suflete. Bun, deci vorbește mult despre serviciu, cât este de stresant la servici. Normal că va vorbi și vorbește numai despre Și serviciu. de relația cu șeful și șefa care urlă, care țipă, care o solicită, care îi dă lucrări peste lucrări. Alt punct. Îmi doresc să vorbesc, să înțeleg, să scriu cu ușurință limba engleză și simt blocaj. Normal. Care blocaj? Pentru că ea își dorește lucrul ăsta ca să se afunde și mai mult în lucru. Da, uite, ar vrea să se bucure de viață, de locul de muncă, de copii, de soț. Nu. Exact asta spune spiritul ei. Ai fost atentă la priorități cum le-a notat? Da, asta a lăsat ultima. Chiar e ultima asta. Nu. Mai Da. citește o dată. Îmi doresc să vorbesc, să scriu cu Nu care cu asta? scris. Aș vrea să mă bucur de viață, de locul de muncă, de copii, de soț. Ai înțeles ordinea Aș vrea să prioritară mă pentru bucur ea? de viață, de locul de muncă, de copii, de soț. A pus locul de muncă imediat, Primul. înainte de copii și soț. Da. Iar la ea ordinea prioritară, în mod normal, ca ceva să se schimbe de ea, trebuie să fie invers, de la coadă la cap. Da, Marieta, de multe ori inconștientul ne dictează fără să ne dăm seama realitatea în care trăim. Știi? De asta zicea Maria. Bun, se eliberez de urlete de așa. Aici vorbește de suferința de acasă, de firmele care n-au succes. De ce? De ce firma soțului nu are succes? Nu poate să trăiască din firma lui și nici din a doua firmă. În mod normal, în lecția actuală, spune spiritul ei, dacă ea va continua tot așa, se va duce în cap de tot până la faliment complet pe peste tot. De ce? Pentru că este o mamă care, copiii respectivi, trebuie să se bucure de ea. Copiii nu au mamă la ora actuală. Care mai este și altă cauză? Mai există și altă cauză pentru care copiii țipă la ea, Amalia? Suferința lor, ei suferă foarte mult. Dacă până acum era chestia aia că, într-adevăr, copiii îi sunt și oglinzi, dar deja ea a conștientizat, ea a avut foarte multe conștientizări, spune partea ei subliminală, după prima sesiune. Ea a conștientizat lucrurile astea, spune că i s-a mai transmis, dar nu le-a băgat în seamă, i s-a transmis să se apropie mai mult de copii. Copiii țipă acum din lipsa îndrumării și a iubirii de mamă și ea mi-o arată că nu are răbdare absolut deloc cu ei, nu se joacă cu ei, nu face ce face o mamă normală cu copiii ei. Ei nu simt afecțiune deloc de la mamă? Deloc.
Deloc. Tot timpul o văd supărată, tot timpul o văd crispată, tot timpul o văd cu pixul în mână, tot timpul se duce către birou, tot timpul o văd, cum îi spune, îi respinge. Preocupată de serviciu. N-are răbdare și e normal să n-aibă răbdare, spune partea ei subliminală, pentru că ea este îngropată doar la serviciu, dar ea nu a conștientizat că acești copii sunt în momentul în care pentru ei nu contează atât de mult mâncărurile de 7 feluri, vacanțele și chestiile astea exagerate. Pentru ea contează și pentru mentalul ei. Copiii în momentul ăsta au nevoie să se joace cu mama, să iasă într-un parc cu mama, să vadă un film cu mama, să plece undeva la o cabană cu mama, să ducă să schieze cu mama, să învețe pe role și pe bicicletă mama. Au nevoie de mama acolo, iar mama e mai disperată să le ofere ce le trebuie, pentru că așa crede mama că e ok, să le ofere absolut tot și în felul ăsta se sustrage. Iar copiii își manifestă durerea interioară. Deși durerea asta interioară, cel puțin la băiat, percep că s-a transformat în furie, în respingere, percep băiatul ca un mic sălbatic, așa, dar cum să spun, parcă țipă după afecțiune, țipă după iubire, țipă după atenție. Țipă să-și vadă mama zâmbind. Țipă să-și vadă mama stând la masă și mâncând cu ei, prostindu-se, râzând. În batjocuri, așa? Da, și fără termen de limită, ceva genul trebuie să mănânc repede să mă duc la job sau să mă duc dincolo să lucrez. Au senzația, și acum percep că s-au activat cordoanele cu toți, au senzația că mama lor, în momentul când se așează la masă sau când vorbesc cu mama, în special la băiat și la fată, dar e mai proeminent la băiat, se activează o clepsidră care curge nisipul foarte repede. Și decât e ceva de genul ca și când băiatul ar vrea să stea de vorbă cu mama, dar timpul ăsta se scurge, mama știe că va dispărea, timpul se scurge și pentru simplu fapt că el se sperie că nu mai are timp de discuție și mama nu are timp să îi ofere să discute cu el cât ar vrea el, preferă să îl percep că se înroșește, furie, se înroșește, furie. Preferă să țipe la ea. Câți ani au Marieta copiii? 3 ani jumate băiatul, 7 fata. Deci băiatul e mai mic. Da. Bine, punctele astea au fost. În mare parte, suferința e de la job, ne-a descris-o. Așa, hai să mergem mai departe. Cordoanele ai zis că s-au reactivat. Acum s-au reactivat în timp ce povesteam. Nu mai pot să spun care e karmic, cum e karmic. Oricum și soțul și copiii clar sunt s-au cunoscut. S-au cunoscut. Se vede clar că au vieți mai multe. În schimb, la fel percep și la soț. E ca și când îl împinge, ca și când îl neglijează, ca și când îi reproșează, ca și când îl... Tristețea și deprimarea ei interioară parcă îl împinge pe ușa afară, știi? Hai să ne spui câte vieți a avut Amalia și de unde a venit. Nu mai dau seama, percep foarte multe puncte, cumulat văd 45. Acum. Dar de unde a venit? Ca și ADN percep liran, venusian, sirusian și pleiadian. Dar mai mult îl manifestă pe ăsta pleiadian și sirusian. De ce a venit pe Terra? Nici nu mai contează, spune spiritul ei. Ea nu știe de ce a venit nici în viața asta și n-ar fi important pentru ea de ce a venit, pentru ea important e acum cum schimbă situația. Dar câtă conștientizare are la acest moment? 78. La începutul sesiunii cât avea? 70. Spune că facem
trebuie să facem o diferență. Ea le știe, dar nu le practică. Ea le știe, dar nu are răbdare ca să le pună în practică. Da, nu-și găsește timp, nu are timp, nu are dispoziție, că e nervoasă mereu, da. Asta sunt nevoile matrixului, să muncim, să facem rost de bani, să avem, să facem. Să facem, nu să fim, știi? Conjugăm mai mult verbul a face, în loc să conjugăm verbul a fi. Să conștientizăm cum suntem, ce stare avem, 24 de ore, din 24, în ce emoții trăim. Este foarte important pentru toată lumea, remarcă asta. Să conștientizăm starea. Bine, păi atunci hai să curățăm cordoanele cu toți cei. Asta face, le curăță, și cu transgeneraționalul concomitent. Bun. Nu transmite informații, informații s-au transmis și inclusiv pe transgenerațional se transmit informații frecvent. Da, îi lucrează colega. Da. Până o să-și găsească timp să lucreze și ea. Hai să vedem, Marieta, te rog să schimbi spiritul acum și să vorbești și cu sufletul tău și să fii blândă și iubitoare cu ele și să, dacă vrei, să rămâi, să fii colaboratoare, să aveți o colaborare strânsă, de fapt. Te rog să-ți propui acum pe linia de potențial, apropo, că nu ți-am spus nimic, pe linia de potențial nouă, după ce a fost curățată, să-ți propui să rămâi alături de spiritul și de sufletul tău de acum încolo permanent, să te ocupi de tine, de copiii tăi, de familia ta, să le rogi să aibă grijă de situația ta financiară, iată, te lași acum cu toată încrederea în grija lor, ca să nu mai îți stresezi tu corpul și mintea fizică, așa, spune-le să aibă grijă, să-ți găsească jobul potrivit, timpul potrivit pe care să-l dedici copiilor, starea potrivită, iată, de ce nu, îndrăznește să ceri. Îndrăznește să ceri pentru că așa se rezolvă. Să ceri tot ceea ce tu ai nevoie acum, înțelegere, armonie cu copiii, cu soțul, cu toate persoanele, cu șefa, iată, până ți-o găsi o rezolvare a situației, să te înțelegi cu soțul. Vezi tu cu șefa, Amalia, dacă a curățat cordoanele acum. Toate cordoanele sunt curățate. Da. Ce ar putea să, ce recomandă, da. Se elimine frica de ei, frica care o emitea prin simplu fapt, ea s-aștepta să-i dea de muncă dublu, ea s-aștepta să țipe, să zbiere, și frica care o emitea în subtil către ei mărea cordoanele, ca și când parcă le spuneam în mod direct, fă-mi asta. Păi nu a eliminat frica, să nu și-o mai reactiveze de acum, zic. Păi eu spun ce se întâmplă. Aha, bun. Pe cordoane. Da. Deci să nu-și mai activeze de-aia se comportau așa ăștia. Da, bun. Hai, cheamă spiritul și spune, te rog, să te atingă undeva pe corp ca să-l percepi și îți propui să-l simți, să-l auzi, să-l percepi, ca și cum ar fi o inspirație, o idee, îți dă o idee, îți dă un gând, îți dă o stare când apelezi la părțile tale eterice, așa percepi, Marieta. Și spune-mi dacă ți simți spiritul, că te atinge undeva pe corp. Cred că în zona ochilor. Da? Iată. Foarte bine. Hai să-i facem și conexiunea cu energia pură a Pământului, Marieta. Îți imaginezi din centrul tălpilor două fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și se unesc cu sfera de energie pură a Pământului. Acum și percepe această conexiune, Marieta, plină de iubire și recunoștință față de energia pură a Pământului care te hrăni, care te susține. Și simți această încredere în tine, putere și libertate de a acționa în favoarea ta, în beneficiul tău. Cu mulțumire și iubire te întorci în interiorul tău și te umpli de această frecvență și te vizualizezi ca fiind un canal de lumină. Îți umpli toate celulele tale și toate câmpurile tale de această frecvență plăcută, puternică, până în creștetul capului.
Și de acolo percepi o altă frecvență care se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei de energie pură, a sursei și conștiinței universale cu care te conectezi acum și îți cauți matricea originală cu toate calitățile și valorile tale, cu capacitățile tale. Tu ai răbdare, tu ai putere, spui, tu ai libertate. Să-ți găsești tot ceea ce ai nevoie pentru liniștea ta, pentru armonia ta, pentru pacea ta, pentru fericirea ta. Îți găsești timp să te bucuri. Te întorci înapoi și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină și energia feminină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. În cap. Bine. Curățăm casa acum, extindem energia Amalia și ștergem din câmpurile ei toate acele amprente ale trecutului. Orice urmă. Se reorganizează toate câmpurile ei pentru relaxarea ei, pentru liniștea ei, pentru armonizare. Și dincolo de câmpurile ei se extinde energia proprie și curăță casa, birourile, birourile, sediile celor două, partea ei, casa, vezi dacă are acceptul soțului, zice, dacă e vreun portal ceva. Nu e. Și mașina. Spune-i dacă Firmele le văd foarte jos vibrațional. influența numerelor de pe casă, de pe apartamente, cu care sunt numerotate, are vreo influență? Are influență asupra ambilor. Percep numerele după casă. Nu, numerele după casă. De pe casa de locuit, zici. Da. Așa. În schimb, firmele le percep foarte jos vibrațional. Data înființării lor data înființării lor a fost nebenefică? Nu pot să-mi dau seama dacă a fost data înființării nebenefică, cât îmi dau seama că nu face contrast, nu se pupă, nu se ridică același calapod. În vibrație joasă permanent, zici. Da, le-am curățat, s-au luminat, dar nu au crescut în intensitate, să zici că... Îmi dă senzația că, cum să spune, ca un balon din ăla alb, știi? Ai văzut? Îl umfli, îl luminești și după aceea, cum nu mai sufli în el să-l umfli, pac, pică iar. Mașini de curățat ai, Marieta? Da, Una, da? Una a curățat. Așa, robinetul abundent. Da? Iar la robinetul abundenței, asta a început să-i spună spiritul, că robinetul și fluxul va porni și mai intens și mai vizibil în fața ei în momentul în care își va selecta prioritățile importante pentru ea, dar din inimă, nu mental. Deci prin intenție cu emoție, ca să zicem așa, da? Cu inima, să-și stabilească prioritățile cu inima, nu cu mentalul. Bun. Și răbdare. Îi trebuie răbdare. Procesul ăsta de experimentare și de învățare aici se face prin răbdare. Răbdare, acceptare și oarecum detașare. Va avea timp să învețe. Măcar puțină observare. Exact așa îi spune spiritul ei. Și va avea timp să învețe și engleză, în condițiile astea. Totul va veni fluent. Totul va veni fluent. Dar trebuie să-și aleagă prioritățile, e foarte important, cu inima, nu cu mintea. Mai asculti și tu o muzică, mai mergi și tu să te relaxezi în natură, mai îmbrățășești tu un copac, mai admiri și tu o floare,
Marieta, să faci timp Mai pentru te joci cu mărunțișuri. copiii, mai te joci cu alături de copiii. copii, sigur că da. Alături de copii. Marieta, mai ai întrebări? Mai ai nedumeriri ceva? Mai vrei ceva să întrebi? Școala fetei, avem o școală privată care costă foarte mult. Cât de benefic este să continuăm? Pentru fată percep că e 100% benefic. Pentru tine, în schimb, deci fii atentă că îmi bifurcă beneficitatea, Ioana, dacă ai pomenit așa ceva. Deci, una la mână, de ce e o bifurcă? Și îi spune așa, este 100% benefic cu actualul ei job, cu actuala ei muncă interminabilă, dar în mod normal nu le-ar, cum să spun, beneficitate le-ar fi mai bine să o retragă de aici ca să petreacă mai mult timp împreună, știi? Două tipuri de beneficitate. În sensul că mi-arată un program mai prelungit la fată. Am dreptate? Mi-arată bine? Cum ți se pare, Marieta? Da, da. Cam așa vezi și tu. Deci fata e cu program prelungit aici la școală? Da, o ia soțul în jur de 4. Înțelegi? Mai explică-i o dată, Maria. Deci, în situația voastră actuală, atât a fetei, că nu te are pe tine lângă ea, cât și a ta, că muncești interminabil, la amândouă vă este benefic soția aici. În mod normal, deci în situația asta vă este benefic, dar bifurcația pe partea elaltă, pe emoțional, pe sentimental, la amândouă va fi și mai benefic să o retragi, să o duci la o grădiniță normală ca să petreci, să stea mai puțin timp la grădiniță, să petreceți timp de calitate și mai mult împreună. Și cum să-mi găsești jobul la care să termin în timp util? Cum să-ți găsești jobul? Exact asta. Să termin la 12 sau când se termină cursurile. Cursurile ei? La o școală de stat, la ora 12 se termină. Și nu poate să o ia nici soțul la 12? Păi cine stă cu ea? Și el trebuie să lucreze. Nu. Deci în plan fizic, a spus bine Amalia, în plan fizic e benefic să rămână acolo, să-ți păstrezi jobul și soția acolo. După aceea, ar fi benefic din punct de vedere emoțional să o retragi, să lucrezi tu mai puțin și să te ocupi de ea. Am înțeles bine? Te aplaudă spiritul ei. Deci la asta să te gândești, Marieta. Și cum să găsești o soluție? Dar nu decide nimeni pentru tine. Tu găsești în timp soluție, nu mâine. Exact asta a spus. Este necesar, deci și chiar te rog partea ta subliminală să mai asculti sesiunea de minim 5 ori ca să o înțelegi. Este necesar să faci introspecție în interiorul tău și să-ți stabilești priorități cu inima, nu cu mentalul, cu inima. Nu o să vină nimeni să-ți spună ceea ce ți este benefic, pentru că partea subliminală tot a venit și ți-a spus: muncește mai puțin, stai mai mult cu familia. Vor veni mult mai multe oportunități în realitatea ta, fluent, atâta timp cât îți vei stabili priorități, dar, cum să spun, când zice stabiliți priorități, cum îi zice Ioana, îmi arată așa o simbioză totală între tine și copii. E foarte importantă relația ta cu copiii, Marieta, să o pui pe primul plan. Și știi ce mai cred eu? Că soțul, dacă vede că tu nu mai câștigi bine, o să facă și el ceva, să se zbată, deși tu îl vezi că nu poate săracul și nu reușește și unul așa, poate găsești o soluție să câștige și el mai bine ca tine. Zic și eu. Da, bine, o să vezi în timp. Poate dacă te lași în seama sufletului, cum am zis, și spiritului, vor găsi oportunități și pentru voi, Marieta. Bine, Amalia, hai să vedem cât la sută s-a recuperat acum. 100%. Conștientizare, ce mai e? 78. Bun. Așa, metabolizare câte zile? 7.
Bine, mai ai întrebări, Marieta? Te-ai lămurit buștean, nu? Colaborarea cu o doamnă pe firma de contabilitate. Mm. Am o doamnă cu care îi semnez bilanțurile. Cât mi-ar fi de benefic să... Continui? 50. Să rămâi în colaborare, zici? Doar 50? Da, 50 pentru că tocmai ce ți s-a spus, că trebuie să faci prioritățile din emoțional. Tu acum aștepți să-ți spună altul ce e bine să faci și le faci tot din mental. Mecanic. Mhm. Exact. Tu le faci tot pe job, tot pe muncă, tot pe... Acolo te zbați, acolo oricât ai munci. Așa e obișnuită, Maria, nu e ușor să Corect, schimbi da, comportamentul. tocmai de aceea îi și atrage atenția și îi spune că doar va înțelege chestia asta. De-aia i-a recomandat să asculte sesiunea de mai multe ori. Pentru că, Marieta, la urma urmei, ideea principală este așa: ca să schimbi ceva în bine în viitorul vieții tale, este nevoie de schimbare comportamentală. Degeaba vrem noi să se schimbă ceva în viața noastră dacă noi facem aceleași lucruri pe care le-am făcut până acum. Ai înțeles ideea? E foarte importantă asta. Dacă o înțelegi cu adevărat în adâncul tău. De aceea întrebam, pentru că această colaborare poate mi-ar aduce prosperitate să lucrez pe cont propriu și să am mai mult timp pentru copii. Cu această doamnă zici? Firma de contabilitate, da. Tocmai de aia ți s-a dat beneficitate 50. În momentul când îți dă beneficitate 50, E ceva. majoritatea interpretează că, vezi, domnule, nu prea e benefic. Dacă Dar, era de sub fapt, 50, da, e bine. beneficitatea 50, spune spiritul, că din punctul lui de vedere este cea mai importantă dintre toate beneficitățile. De ce? Pentru că îți dă drept liber la alegere. Dar vine și cu lecții aici. În funcție de alegerea ta, va veni lecție. Alegi să o faci, vei învăța o lecție, vei câștiga, da, pe partea asta altă, că tu înveți lecția și este posibil să iasă ceva bine. Tocmai de aceea spiritul și inclusiv partea subliminală spune că întotdeauna când ai beneficiate 50, să-ți duci mâna pe inimă și să stai puțin să asculți acolo ce-ți spune, ce-ți vine. În felul ăsta înveți să-ți asculți corpul, pentru că el știe deja. Ca să nu mai spun că spiritul și sufletul spun că și ei îți spun: du-te, fă, stai, nu, oprește-te, continuă, e bine, mergi. Important e să auzi, să simți, să percepi. Corect. Dar pentru asta îți trebuie liniște, o stare de Să liniște stai să interioară. asculți. Să-ți îndrepți atenția în privirea interioară către tine. Da, Dă-ți voie la schimbare, spune spiritul tău. exact. Dacă n-a funcționat până acum, cu dă-ți voie modul să ăsta de schimbi. gândire, trebuie să schimbi gândirea ca să funcționeze altfel. Și acțiunile. Da, în realitatea ta. Bine, Mihaela. Marieta, scuze. Mai am o întrebare zi. scurtă. Referitor la dezordine, sunt foarte, foarte dezordonată. E ceva preluat? Nu este nimic. Nu e. Comportamentul tău pe care nu l-ai Nu schimbat. se stare să aranjezi Exact hainele, așa nu se a stare spus. Dezordine este atât în viața familiară cât și de jur împrejurul tău. De ce? Pentru că dezordine îți produci tu în interiorul tău. Pentru că tu acum toată ești taxată și orientată către o muncă care nu-ți place. Tu stai acolo doar pentru financiar, dar ție nu-ți place. Ea în interiorul ei se pare că pentru funcția asta trebuie să fie foarte ordonată și tipicară. Dar iată, în exteriorul ei zice că nu e ordonată. Pe normal. Dar nu este nici în interiorul ei ordonată. Tocmai, Ca și comportament. bineînțeles, ca și emoții. Inclusiv mental. E Ea risipită. tot timpul se duce unde e mai mult, unde e mai bine, unde se câștigă mai mult, unde se câștigă mai bine. Ea nu stă, cum să spun, când conflictul și deranjul devine prea mare în jurul ei, ea atunci începe să-și pună semne de întrebare: oare să plec de aici?
Da. E și o chestie care o spune spiritul meu acum. Trebuie să recunoaștem și să avem maturizarea, în sfârșit să recunoaștem că nu tot haosul care există în acest matrix este creat doar și numai de entități. Haosul ne-l mai creăm și noi. Da, păi gândurile noastre creează matrixul, dar, sigur, sub influența lor, dar stă în puterea noastră să modificăm matrixul. De asta ne și străduim foarte mult ca să gândim altfel decât până acum, să emitem emoții altele decât până acum, ca să mai diminuăm din matrixul ăsta. Bine, hai că o să o reasculte și închidem aici. Vă deconectați de tot și de toate.